și de acolo. Gata. Salutare tuturor, sunt Giovanni la un clip de pe acest canal. Astăzi vreau să mă joc cu Giovanni. Aveți linkul de la canalul în descriere, abonați-vă acolo. Și astăzi vrem să ne jucăm car parking, ne dăm câteva mașini și da, facem drifturi. Ai o mapă? Da, fac o mapă. Trebuie să-mi iau și eu o mașină. Ce mașină să-mi iau? Îți dau un pitbull acum, fraților. Și după aia filmez și eu. Stai să încep și eu, mă. Păi începe. Vedeți că am stoc. Salutare, fraților, bine vă găsit la un nou episod de pe canalul acesta. Astea sunt alături de Ionuț. Salut! Îi voi da o mașină. Uite, bă, am ăsta și nici nu știam. Da, de la mine. Nu? Da, hai să vedem. Tu nu știi de supremele ăla? Nu. Ai dat save? Nu contează. Nu te am, fiindcă... Nu te am, Giovanni. Stai că-i dau save după aia. 1149 Cum? 1149 58 58 18. 18. Dacă vreți mașini gratis, lăsați în comentarii și ce mașini vreți. Da, și de la mine și de la el. Avem mașini... Ce mașini avem? Avem de toate. Da. Ok, intru acum. Și eu aștept pe ea ca aici să-i dau eu save. Da. Fac câteva drifturi. Fraților, vara și gearbox-ul. Între timp. Da, are un gearbox, mamă. 580, direct. Cam de Ok, am intrat și eu, stați. Bă, frate, mie nu-mi place să conduc cu volanul. Nici mie. Cel mai Ai forță e... Da, am intrat. Vezi că ies. Da, ieși și dai save, nu? Și noi avem telefoane la fel. Da. Y6 2019. Și filmăm pe aplicația din telefon. Da. Stați, fraților, să-i dau save acum. Bă! Deci mașina asta, dacă iei... Fiți atenți. Uite-te pe episod să vezi, fii atent. Deci fii atent. La o din asta, stai să prind 200 cu ea. Stai. Ia uite. Deci se ridică pe... Da, se răstoarnă. Da, se răstoarnă așa, nu e stabilă. Știu. Ia. 3, 2... Ăsta e cont de la mine. Da, fiindcă vreau să dau un cont de car parking, deci stați activ că o să aveți surprize și la mine și la el. Eu vă dau contul acum care îi dau și lui mașini. Contul mare. Am La dat mare? un cont mic, da. Și eu i-am dat 2 conturi mici. Dar unul îmi spunea că nu merge. Mi-a mers, frate. Nu merge, că și eu am încercat să-l bag. Poate mai fac o dată și na. Poate greși parolă. Am dat 2 conturi în același episod. Deci What? Ce a fost aia? Am și mașini cu bag de viteză aici. Mi-am luat polițistul. Și eu am polițist, da. Intrați în mafie, Miami Beach. Nu mai am. Nu mai? Te-ai... Din cauza lui... Da, niște foști prieteni. Parcă vezi când vede videoclipul ăsta. Dislike. Hate. Gata, frate. Vrei să vă arăt, băieți? Uite, deci 300 la oră. Nu instant, în fine. Finalul 2.43, treapta 1, 3.20, treapta a doua 1.90, treapta a treia 1.53, treapta a patra 1.24, treapta a cincea 0.90, treapta a șasea 0.60 și treapta a șaptea 0.45. Trebuie să o aveți pe 4x4. Arată-le HP-ul, cât HP trebuie să aibă. 2000 HP și 300 Nm. În fine, știți voi cum să faceți mașini de 2000 HP? Vă uitați la Royal, la... Dacă vreți, vă fac eu tutorial. Dar trebuie să aveți Game Guardian. Eu nu folosesc Game Guardian. Da, nici eu. Nu prea folosesc. Când dă mereu crash. Dar nu mi apare că ești activ. Cum? Păi scrie ID-ul. Scrie 320 320 46 46 39. 39. N-ai pus nicio parolă, nu? Nu. Ok.
Astăzi, fraților, băgăm și noi un live. Am mai văzut una în live. Videoclipul ăsta va fi mai mult de 15 minute, nu va fi. Da. Băgăm drifturi. Uite, 400 $. 400. Și că era să zic 4000. Mă jur. Ai intrat și tu, rile. Ai dat save? Da. Frate, de-abia aștept să bage ei 8-ul pe noul update. Știu când se bagă Când? update-ul. Când? Pistolul 1 sau 2. Păcat. Ar fi șmecher să se bage azi. Dacă nu le aveți, dacă nu o să le aveți, mersi. Dacă nu o să le aveți, spuneți-ne în comentarii să vi le dăm. Îi mai dau câteva mașini până se termină video. Da. Ia să facem. Băi, stați puțin că ies puțin să bag un smoke. Pitbull-ul ăsta l-ai? Îl vrei? Îl am. Ok. Uitați-l, fraților. M6-ul ăsta cu bag de viteză, Îl am. cu motorul pe capotă. Îl am, da. Uitați, avem. Hai să-mi iau ultimul skin. Casa Și de fiți papel. atenți. Nu am. Ok, deci, stați puțin, că fac eu ceva aici. Unde era ăla? Ce? Pitbull-ul. Lamborghini-ul ăsta? Nu. Asta era? Asta era. Fiți atenți. Bam. Smoke. Mi-l bag roșu. Dar fă-l cu mai mulți cai. Cai. Bă, frate, deci fiți atenți. Bam. Bam. Triple turbo și eu intru pe tine, nu? Da, eu mă plimb. Plimbă-te, boss. Casa de papel. Plimbă-te, boss. Bă, stai bă, că nu... Cred că v-a plăcut episodul când v-am dat contul. Ok, mi-l las Fraților, fără dacă nu poliție. vă convine, nu mai dați ei, plecați. Și gata. Păi, Ok, hai să vedem. și vedeți dacă nu merge contul, nu mai dați dislike, că merge contul, dar alea... Tu ești zirile, nu? Da, îl ia înaintea voastră, alții. Da. Dacă bagă o persoană, gata, nu mai poți să... Ai auzit un nou update ce se bagă? Ce? Se bagă 3 Mercedes-uri, Da, știu. Și să bag un la... E8, poți să intri mai mult pe hartă. Da. Și faza asta e mișto. Dar ai văzut bagul la Royal? Cu intrat 100 de player pe o mapă. Da? Da, cu 100 de abonați. Ai intrat? Da, am intrat, bro. Băi, Ah, ai dat-o pe 4x4? nu. Dă-o pe 4x4 să fugă. Hai. Eu dădeam aici să dau 4x4. Ok. Stai că îți fac eu setările să meargă și mai rapid mașina. Eu să le arăt ceva la oameni. A, cu driftul? Vezi Da. că ai pus astfel. Hai, pa. Da. Vezi că eu ies. Mai intru, mă. Da, mă, dar trebuie... Ia uitați. Stați. Tom, eu de 8 minute filmez. Vedeți smoke. Eu de aproape de 4. Ia uitați. Tot de 8, băi. Dacă vreți mașină cu smoke, de care vreți voi, sau aia rară în care, cum naiba, diamant sau nu știu cum se numea. De la Seleni. Ce talent. Regina lumii. Să nu-ți iei din ăla, de la... Uite, ce drifturi. Hai să... Uite, eu fac drifturi când sunt pe 4. Contul ăsta, fraților, voi da. Eu dau altul, care... Vedeți că Bă, dar ce n-ai... veți avea linkul de la canalul lui Ionuț în descriere. Uite-l, bă! Ce băi, Ce fel s-a ciorile. boțit? Da, știu. Vivi. Mă apropii și eu de suma de 20 de abonați. Mai trebuie chiar 2 abonați. Bun. Ce mașină e aia? Ia stai să le arătăm la oameni, ia. Ia stai. Stai. Stai să-i Stai să arătăm întorc la oameni. capota. Nu cu capota. Ai, bă, fraților, ce... Stai mă să vadă lumea. Oh. 30 centimetri. Dobitoci.
Fraților, nu dați hate, dar noi așa facem. Da, nu ne place. Da, uite ce-mi place. Mamă, dar ce motor are. Asta e Panamera lui Dani Mocanu. Hai să filmăm asta de 20 de minute. Nu știu. Hai să mai facem drifturi. Și De 15 minute. bine. Ți-am dat pitbull. Ai Mercedesul. Care? Mercedesul ăla tot până la... Mercedes. Ăla care curge. A, da! Nu-mi dai și mie? Că nu mai am. Ăla am pe contul celălalt. Da. Și noi facem schimb de mașini, ne dăm mașinul la altul, nu? Da, și le salvăm. Dăm save și gata. Fraților, promitem noi, pe live-ul acesta care va urma, Astăzi, astăzi vom da multe mașini și la 15 ligheane, adică la 15 like-uri, vom da cont. fraților, deci intrați pe live și să jucăm împreună, să vă dăm mașini, alegeți-vă mașini. Ce vreți voi? Ziceți ce mașină vrei să vă plăc. Uite, pe asta o vrei? Merțeanul ăsta. Da. Lasă că și pe asta să mai fac și eu câteva drifturi și să închidem videoclipul. Da. Mamă. Deci mașina asta e bestială. Nu știu câți dintre voi aveți, dar dacă vreți vă dau. Mașină. Mamă, ia uite ce vreți. Că vom face live. Chiar după episodul de astăzi. Da. Dă mașini. Dacă nu aveți norocul să intrați cu noi, asta e, altă dată. Nu înțeleg de ce e așa ridicată mașina asta. Eu am ridicat, am vrut să fac UFO. Ai vrut. Am văzut pe YouTube, fără Game Guardian și nu mers și am ridicat-o. Ca de obicei. Fără Game Guardian, normal. Bă, dar mașina aia, mă. Cum se numea? Las că ți-o dau când trebuie să o vadă oamenii. Mamă, frate, ce fel se aude. Eu dau mai încet că odată am filmat GTA San Andreas și s-a auzit prea tare, eu nu mi-am văzut ce făceam. fraților, și mie mi s-a oprit video. S-a oprit video? Da. Ah, Stai să încep să editez, să fac și intro. ok. Ok, hai să vedem. Fraților, și cam atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și nu uitați de un like, de un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Bye, bye! Ok, fraților, nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe, dacă mai aveți clipuri de genul, dați-mi un share pe Facebook să fac și eu cât mai mulți abonați. Eu am fost Ionut și ne vedem data viitoare. Pa!